Videoclipul de astăzi este despre modelul de evaluare a activelor financiare. În engleză se cheamă Capital Asset Pricing Model și are prescurtarea CAPM. William F. Sharpe a dezvoltat prima versiune a modelului CAPM în 1964, pentru care a și primit premiul Nobel. John Virgil Lindner Jr. și Jean Mosin au contribuit independent la dezvoltarea și rafinarea modelului CAPM în 1965, respectiv 1966, confirmând și extinzând teoria lui William Sharpe. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru a înțelege relația dintre risc și randament. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți investiții? Cum performează în perioada aceasta? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Modelul de evaluare a activelor financiare descrie relația dintre risc și randamentul așteptat pentru investiții. Cu alte cuvinte, că APM ne ajută să înțelegem de ce unele investiții oferă randamente mai mari decât altele și cum acest lucru se corelează cu riscul pe care ni-l asumăm. Modelul pornește de la premiza că investitorii se feresc de risc, ceea ce înseamnă că pentru a-i determina să investească în active mai riscante, aceștia trebuie să fie recompensați cu un randament mai mare. Acest randament suplimentar este cunoscut sub numele de primă de risc. RAPM este exprimat prin următoarea formulă: RI egal cu RF plus beta I ori RM minus RF, unde RI este randamentul așteptat al activului, RF este rata de risc, de exemplu dobânda la o obligațiune de stat, beta I al activului măsoară volatilitatea activului în raport cu piața și RM este randamentul așteptat al pieței. Beta este un indicator cheie în CAPM. El măsoară cât de mult se mișcă prețul unui activ în comparație cu piața în general. Un beta de 1 înseamnă că activul se mișcă în același ritm cu piața. Un beta mai mare decât 1 indică un activ mai volatil decât piața, în timp ce un beta mai mic decât 1 indică un activ mai puțin volatil. Vă invit să vedeți episodul 85 despre factorul beta în investiții. APM este utilizat pe scară largă de investitori pentru a evalua dacă un anumit activ este supraevaluat sau subevaluat. Prin comparația randamentului așteptat calculat după formula CAPM cu prețul curent al activului, investitorii pot lua decizii mai informate. Conform vechii teorii acceptată înainte de apariția modelului CAPM, randamentele ar trebui să fie mai mari pentru un portofoliu format din active mai riscante. E de reținut totuși că investitorii nu vor fi plătiți pentru riscuri de care pot scăpa prin diversificare, cum ar fi riscurile nesistemice. APM este esențial pentru construirea și evaluarea portofoliilor. Prin selectarea de active cu diferite niveluri de beta, investitorii pot crea portofolii cu niveluri de risc și randament diferite. Companiile utilizează CAPM pentru a determina costul capitalului propriu, o componentă cheie în evaluarea proiectelor de investiții. De asemenea, băncile comerciale folosesc conceptele din CAPM pentru a evalua impactul politicilor monetare asupra piețelor financiare. Deși CAPM este un instrument puternic, el are câteva limitări. Modelul se bazează pe o serie de presupuneri care pot să nu fie întotdeauna valabile în lumea reală, cum ar fi eficiența piețelor și raționalitatea investitorilor. Beta este o măsură simplă a riscului, dar nu captează toate tipurile de risc, cum ar fi riscul de lichiditate sau riscul de credit. CAPM este un model static, ceea ce înseamnă că nu ia în considerare schimbările în timp ale riscului și randamentului. În concluzie, CAPM este un instrument care ne ajută să înțelegem relația dintre risc și randament. Cu toate acestea, este important să fim conștienți de limitările sale și să-l utilizăm în combinație cu alte modele și analize. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul.
Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul Archetype Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să sprijiniți această inițiativă. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Am nevoie de susținerea voastră. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm împreună nivelul de educație financiară în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou într-unul dintre playlisturi. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre cum putem evalua companiile din punct de vedere al indicatorului EV supra gross profit.